Eu am ajuns în etapa în care am terminat cele două corpuri de pășătuțe marshmallow și în acest scurt episod o să-ți arăt ce e de făcut mai departe. Dacă ai ratat celelalte episoade, intră pe profilul meu și le vezi pe toate. Iar dacă vrei tutorialul complet pas cu pas, este de mult la mine pe canalul YouTube Cadi Handmade cum se croșetează poșetuța marshmallow. Hai să-ți arăt ce urmează. Următorul pas este să îndreptăm aceste margini și asta o să facem cu piciorușe scurte. Deci aici ne-am oprit, chiar aici unde am închis noi piciorușul o să facem un picioruș scurt. Între aceste două piciorușe pufoase vom face 3 piciorușe scurte și alegem aici un punct mai adânc așa și croșetăm primul picioruș și îl aducem la nivelul acesta. Apoi al doilea, al treilea, și astfel nu mai avem aici acel spațiu. Aici unde avem buclele acestea o să facem câte un picioruș scurt și toată laterala aceasta vom croșeta așa 3, 1, 3, 1 până la final. Din partea aceasta exact la fel, iar pe la marginile acestea câte un picioruș scurt. Cum spuneam, pe canalul meu YouTube Cadi Handmade este întregul tutorial.